Oamenii au plecat. Haideți să mergem. Mamă, de ce zâmbești așa de obosiți? Pentru că nu au destul aer acolo. Apa din acvariu e murdară și are nevoie de aer, dar filtrul nu funcționează. Filtrul? Da, uite aparatul de acolo. Peștii au nevoie de ajutor, iar dacă nu facem ceva chiar acum, aceștia pot muri. Bine, întâi voi repara lumina, iar tu și mama puteți merge să vedeți ce e în regulă cu filtrul. Dar și eu vreau să mă uit la filtru. Ești prea mic pentru asta. Că tu ești gigantic, ai vreo 2 metri înălțime, nu? Gata cu cearta. Nolic, haide! Ei, ia să vedem. Nu merge. Nolic, unde ești? Sunt aici. Ce cauți acolo sus? Nimic, mă țin de cablu. Nu avem timp pentru asta. Dă-te jos. Trebuie să reparăm întrerupătorul. Mama, ce-i de regulă cu filtrul? Ei, probabil e ceva înăuntru care împiedică motorul să se rotească. Foarte bine. Am terminat treaba. Lumina e aprinsă, iar filtrul funcționează. Iar peștii sunt așa entuziasmați. De parcă nu sunt pești, ci monștri. Ce bine că sunt în acvariu. Așteptați! Venim chiar acum să vă salvăm. Dar nici nu am uneltele. Oh, uite cum fac din dinți. Cred că le e foame. Ai dreptate, le e foame. Nolic, haide! Haide! Nu-mi vine să cred ce pești nerecunoscători! Noi le-am reparat filtrul și tot ce vreau să fac era să ne mănânce! Iar eu sunt cel care v-a salvat! Eu eram Atena, ce se petrece! Oh, vai! Stai! Crezi că dacă dai niște mâncare va merge? Atâta timp cât eu nu sunt mâncare! Oh!